Natalia Chefene, aici vorbește Moldova. În acest platou aducem oameni și istorii care fac să vorbească o țară întreagă. Ziua de 14 ianuarie 2019 este și probabil va rămâne cea mai groaznică zi din viața Oksanei Ușurelu. Nu, a случилось утром. După câteva replici acide cu unul dintre musafirii pe care îi avea în casă, Oksana a căzut ca secerată la podea. Ножик он тыкать, откуда она взяла этот ножик большой. Потом она начала тыкать, тыкать, потом начала у меня ногами. Medicii au luptat ore în șir pentru a-i salva viața Oksanei. Femeia a primit o a doua șansă la viață, dar se teme că în orice clipă o va putea pierde. Не хочу ее прощать. Еще раз повторится, вот посмотрите. Cine este persoana care a atentat la viața Oksanei? Din ce motiv halucinant femeia era să plătească cu viața? Și din ce cauză agresorul se află încă în libertate? Aflăm în această seară. Oksana Ușurelu, femeia care a supraviețuit ca prin minune după ce a fost înjunghiată în burtă, a fost externată din spital în această dimineață. Ea a venit la noi pentru a povesti ce i s-a întâmplat și de ce îi este frică să revină acasă. Să o întâmpinăm! Oksana, здравствуйте! Присаживайтесь, пожалуйста. В первую очередь, спасибо, что вы сегодня пришли к нам в студию. И хочу вас спросить, как вы себя чувствуете? Чуть-чуть хорошо. Все нормально у вас? Да. Что вам Можно сказали? Говорить. Что вам сказали врачи после выписки? Они сказали, что прийти обратно в больницу, потому что они еще должны меня проверить. Мне сделали проливание крови сейчас. Переливание крови? Да, сделали. Мне не хватило, мне потеряла много крови. Крови потеряла. Все, вот. Уже выписали вас да, домой. Да. В больнице вы, по крайней мере, больше не вернетесь, да? Сказали, сегодня что вернусь, чтобы мне завтра дали, как сказать, справки, документы, чтобы мне дали. Выписку. И меня завтра выпишут. Оксан, ну, расскажите, пожалуйста, что с вами произошло? Кто на вас напал и как это случилось? Был праздник. Был праздник. Этот Свинту Василий. Было все нормально. Ну, танцевали, все, все очень хорошо было. Вы были дома? У себя? Да, мы были дома все. Ну, когда я немножко выпила, не скажу, что я тоже выпила. Да у меня было настроение еще идти, еще, как сказать, покалидовать. И я пошла и еще как калидовала. Да, они остались дома. Они это кто? Расскажите нам, пожалуйста. Невеста. Невеста, которая меня порезала. Невестка? Ваша невестка на вас напала? Да, она. Я пошла и делала себе немножко как покушать, и что надо было, что я сделала. Немножко напилась. И они меня затащили в эту ворота. Она тоже очень была пьяная. Мой муж был пьяный. Все были пьяные. А что случилось? Я даже не помню. Она что-то сказала, мне не понравилось. Я ей что-то сказала, ей не понравилось. Я не знаю, как она... Андрей мне сказал, что она пошла взять и порезать селедку. И когда она пришла, она начала мне тыкать. Даже не помню, как она мне тыкала. Туда мне. Туда мне. А постарайтесь вспомнить все-таки, из-за чего это произошло? Я забыла еще сказать. Когда она мне когда затыкнула этот ножик, да не такой ножик, а той, такой, вот такой ножик, который режешь хлеб. Вот, и мне сказали, что она мне тянула за эту, может, я уже в омору, пока, как сказать, уже ничего, может, я упала в оморок, я ничего уже не чувствовала. И она мне сзади давала ногами поджопник. Здесь у меня очень тоже, очень болит сильно. Не знаю. Ничего себе. А сколько раз она вас пырнула ножом?
Мне сказали, что она сказала, что один раз. Да, я чувствовала, что мне... один раз она мне сделала здесь, а второй раз, когда она мне уже здесь стыкнула, я уже в омурок упала к тету. Я очень... больше ничего не... Не помните больше ничего? Нет, больше ничего не помню. Я уже была... я трезвела, когда я уже была в больнице. Но, ну, Оксана, это... все-таки постарайтесь вспомнить, что было причиной того, что ваша невестка напала на вас с ножом? Короче, она сказала, что, ну ладно, я немножко тоже ревновала, потому что, как сказать, мы когда были на работе в Татарэште, когда с Андреем, своим мужем была, и он мне сказал один раз: Оксана, я так хотела эту невесту, ну вы уже сами понимаете, ну чтобы... Что хотел? Ну лежать, проспиться с ней. Переспать? Я занервничала. Когда Марьяна ей сказала эти слова, она сразу начала орать. Оксан, я так понимаю, что именно это вы и сказали в тот вечер невестке, когда она на вас напала? Что вы, да, ее подозреваете ей... в связи со своим, да, собственным супругом? Да, ей не понравилось. Да, потом, когда вот это мы все сказали, как, что я как будто с ее, ну, уже сами знаете, она как будто с моим мужем как спит. И поэтому, мне кажется, то и началось вот это вот. И именно из-за этого она напала на вас с ножом? А я не знала, она никогда в жизни мне ножом не нападала. Это а вообще конфликты у вас были еще? А? Вообще у вас были с ней конфликты были? Были у нее еще, конечно. Было. На эту же, да, на этой же почве? Ножиков не было никогда в жизни. Но вы ссорились именно из-за этого постоянно? Мы постоянно, да, я постоянно очень ревновала, потому что... она... Сейчас я расскажу. Я говорю: Андрей, оденься. Ну ладно, тепло, в доме в тепло, все нормально. Да он что? Он только в трусах и... Да Марьяна приходит постоянно в шорчиках и, как всегда, цицели, как сказать, ну все видно туда-сюда. И она так мне дразнит, и это смотрит на нее, постоянно смотрит. Постоянно смотрит, мне там бесит, клянусь, бесит меня. И вы ей говорили она что, об этом? Она специально это делает мне или как? И вы ей говорили об этом? Я об этом и не говорила ей. Я только говорила Андрею. Да, а Андрей он что говорит, отвечал? Да, да, Андрей говорит: а зачем она мне нужна? Чьи требования? Это здесь на самом деле не так говорят, да на самом деле кто знает, что было. То есть ваш супруг все отрицал, по сути? А? Ваш супруг все отрицал, по сути? Конечно, он постоянно защищал, постоянно он скажет, он никогда в жизни не скажет, что нет. Никогда в жизни. Я могу еще раз сказать, у меня есть. А правда вы рассказали нашим коллегам, что ваш супруг вам рассказал о том, что она якобы его соблазняла? А, да, забыла сказать. Он спал, Андрей. Приходит она тоже пьяная. Она ложится возле нее, возле него, то есть. Что они там делали, меня не было дома. И когда откуда я знаю, что они там любовались или... Короче, не знаю, я не видела, не могу сказать. И когда он отрезвел утром, и он мне говорит: Оксана, вот я не помню. Мне кажется, Марьяна подошла ко мне и начала меня... Что она там... Понятия нам, что она там делала, господи. Ну а что он сказал по поводу того, что она делала? Да, он почувствовал, что начала целовать его. Кто знает, что они там делали. Это правда. Он мне сказал правду, я сказала правду. И как вы на это отреагировали тогда? Что вы не ему знаю, сказали? Да Марьяна не сказала. Так если Марьяна скажешь, она сейчас хэйсон еще раз начнет. А тогда, когда вам это супруг ваш рассказал, как вы отреагировали? Пошли. Ой, разбираться, уже... что это, что ну, было? Ну а что делать, если скажешь ему, он начинает на меня руку поднимать, бить. Вот что. То есть он одновременно рассказал вам, но в то же время не ожидал от вас никакой реакции? Да, и потом он сказал мне, что пока я ее не... Вы уже сами понимаете. Пока я ее не аста, то я не успокоюсь. У нас будет все нормально. Оксана, скажите, пожалуйста, а Виктор, сын вашего супруга и жених Марьяны, у него такие же подозрения на их счет? Что он может сказать? То есть он ничего он не тихий, подозревал? Он ничего не подозревает и никогда не узнает. Виктору скажешь, может и не поверить, не знаю.
Haideți să-l cunoaștem pe logodnicul tinerei care a înjunghiat-o pe această femeie. Mai mult ca atât, Victor a fost și martor la cele întâmplate. Să-l întâmpinăm. Victor, bună seara! Bine ai venit la noi, te rog să iei loc. Victor, spune-mi, te rog, de cât timp sunteți împreună cu Mariana, cu... 3 ani, pe față. Logodnica ta. Este chiar logodnica ta? Ai cerut-o de mireasă deja? Încă n-ai cerut-o de nevastă. 3 ani aproape, cum, pe-a patrulea. 3 ani pe-al patrulea. Și între voi totul este serios, atât timp cât locuiți împreună. Până când, da. Da? Spune-mi, te rog, și după tot ce s-a întâmplat în situația asta, la fel rămâneți împreună? Da. Asta a fost o prostie. O prostie a fost. Spune-mi, te rog, tu ai fost martor la ceea ce s-a întâmplat în acea seară. Povestește-ne, te rog, ziua cum a fost. Ziua. Chiar ziua a fost. Ziua, la miază. Poți să ne povestești cum s-a întâmplat asta? O zi obișnuită, ca cum Sfântul Vasilie. O sărbătoare. Da, eu am fost cu tata, noi într-o gradă trăim. O venit cu tata la noi, ne-o semănat, noi dar digeni eram în pată. Ne-am sculat și noi, de-am scădea și noi pe dâși să mănăm. Și am intrat la dâși, să mănat, de-am mutat, hai să ne punem la masă, că sărbătoare. Așa. Și a început cu vorbe, că eu tot n-am înțeles, că eu cu tata și e... Că e... Până și eu nu scul cu mine, până și... așa, Mariana, ce fac că scul cu tata? Niște vorbe până care... Oxana nu se culcă cu tine? Da, da, ea adică și Mariana, se la tine? În casă, da. Oxana se dădea la tine, ca să înțeleg? Nu, nu, e așa numai să fac, să provoa și oameni. Și-a provocat-o Mariana, după de-a Mariana scul cu tata. Eu nu știu, eu nu știu cu tata la masă, eu nici n-am observat asta. Asta a fost așa, brusc. Eu când am văzut, eu m-am sculat de la masă și-a luat cuțetul la Mariana, zic. Ce-ai făcut, așa striga, ce-ai făcut? Dar stai puțin, zici că brusc s-a întâmplat. Cât a durat această acțiune? 5 secunde, dar nici 5 secunde. Nu ești de la masă cu tata, că... Ea s-a sculat, a aruncat 2 vorbe și Mariana de la aceste 2 vorbe a apucat deodată cuțitul? Deci nu a schimbat nici măcar o vorbă cu ea? Sau nu, cum a fost? Ele se certau, dar nu s-o opresc oamenii. De... Și eu nici n-am observat. Oxana zice că pe lângă faptul că ar fi înjunghiat-o Mariana, încă și ar fi lovit-o cu picioarele după asta, când era deja doborâtă la podele. La podele? Da... Яна сказала подель на пол. Да, как мне... филови тонко купичуарили Марьяна. Ну, мой, ну, потому что она сказала, что она мне держала так руку, чтобы кровь не. Да почему фоста остаю? Я лак циту. Да что мне факт чего? Зка я ему кумешок чела и. Зка муж ну факт куда са чего? Зка я стер. Лак цит шла маскунс. И он до день сам этот, к и ну ж кумсо я рома мне сервиц. Штрагал чей факт? Чье Redic s-a stupit rana de amă. Și eu repede a ieșit afară și a sunat la ambulanță. În ce stare erați, Victor, în acel moment? Deci zici că Oxana era amețită de-a binele. Iar tu, Mariana, taică tu? Eu cum ne-am pus la masă, eu 5%. Adică din cât om poate și de bat. Adică așa eram amețit. Nu amețit, dar normal. Ai după pahare cât era? 2. Așa, și Mariana? Și Mariana? Mariana tot așa ca și mine. Da, dar pentru tine 2 pahare înseamnă ceva, pentru o femeie e altceva. Da, în ce stare era Mariana? Poate, asta poate și... Era amețită? Tu, trăind cu ea 3 ani de zile, trebuie să știi. Este și persoană că e servit 2 pahare, dar trebuie să mănânci după asta, ca să nu și efectul cel așa de... Și ea nu a mâncat? Posibil nu. Cum vorbea la masă? Cum se comporta Mariana? Normal. Dar zi-mi, te rog, cum crezi, dacă nu ar fi fost băutura pe masă, s-ar fi întâmplat tot ce s-a întâmplat, Victor? Nu. Pur și simplu, e nu știu unde a fost. S-a manat, e... Dacă e mai bun rachiu pe neabancă. Asta e toșna de-am. Tocă o cenătașă. Cumva, din ceea ce povestești tu, mi se pare sau nu, că o acuzi pe ea de tot ce s-a întâmplat? Eu nu o acuz, dar pur și simplu eu provocat-o. Oxana ne-a povestit că nu este prima ceartă cu Mariana. Nu, nu, nu e prima. Tu e ca tot la vorbiți.
tot când e doza mai mare, atunci îți deschide și fantazia. Și încep aceste vorbe despre bănuielile că ar fi avut loc o relație. Când dar îi trează, ca când trează, omul e aur. E, poate să ai momente dacă am intrat în sticlă, vreo 3 zile. Bea non-stop, în continuu? Adică, da, de unde găsești, nu știu. Ea are niște motive pentru gelozie și bănuieli. Spune-mi, te rog, tu, Victor, tu ai avut vreodată niște bănuieli în privința tatălui tău și a prietenei tale? E, niciodată în viață. Deci tu crezi că motive reale pentru gelozie și sunt telefoane, sunăm, unde ești, Mariana, cu ea, că dacă vii acasă, cumpăr și ești, adică n-are cum unii să zic. Dar spune-mi, te rog, invers, că uite, tu ai pomenit despre asta. S-a întâmplat vreodată, Oxana, să-ți facă avansuri? Da, dar eu nu... Eu am minte. Când era trează sau beată? Da, e bată, unii trează. Trează nu. Trează e om ca aură, nici în casă nu ies. Dar zi-mi, te rog, zici de avansuri. Ce anume făcea? Că tu ai înțeles că, uite, se dă la tine. Te lua de mână, se uita cumva, stătea din ochi. Ce făcea? Eu tot ieșem afară, să bem un par, zic, eu nu vreau să. Bă, că Andrei ca s-a dus cu Mariana și e. Tipa, eu de-am să înțeleg eu. Și apoi eu și să facă, mă. Păi de-ți bem un par, zic, dă-mi pași, eu nu vreau, știu. Adică nu că să... Dar mă, de partea să gândești, dacă intri în faza la băut. Și, eu... și tu crezi că acestea au fost niște avansuri din partea ei sau poate vroia astfel să se răzbune pentru pe ceilalți doi pe care îi bănuia de o relație? Că nu-i omul servit. Dar vă spun, când era trează, nici din casă nu ieșe. Când era trează, era aur. Dar când ea ca cu băuturile astea, păi... Victor, am o întrebare. Înainte, Oxana ne-a povestit despre logodnică dumneavoastră că dacă dumneavoastră știți situație, că Mariana rămâne acasă și bea cu tatăl dumneavoastră. Dacă știți și aș dori să știu părerea dumneavoastră, dacă este normal. Dumneavoastră ne povestiți că Mariana bea alcool numai duminică, da? Dar noi am auzit că mai des. Și în compania tatălui tău, deci da, ei în cu doi. Tatăl dumneavoastră, da. Tu știai despre astfel de situații? Voi parcă vreți să spuneți dacă eu mă gândesc tata sau cu sau ceva. Nu, noi am aflat despre asta de la Oxana și vrem să știm dacă și tu confirmi și dacă știai despre asta. Și care era reacția ta? Nu știai despre asta, Victor. Deci noi cumva... Vreau să-mi duc aminte. Că și așa... Nimeni nu spune că s-ar fi întâmplat ceva. Poate doar nu, nici nu știți. Vreau să-mi aduc aminte, dacă s-a întâmplat. Că nu a fost așa că eu cu Mariana spunem... Dacă noi lucrăm împreună, acasă... Între doi și doi, dar nici în cap nu așa ceva, că să mă gândesc și... Atunci am să o rog pe Oxana, acum este trează, din câte vezi, da, să ne povestească despre un caz pe care la fel o macină foarte mult. Oxana. Andrei, când ei doi am stat, ea era la работе. Parcă tu tot ești la работе. Pentru că ei doar doi am stat, mi-e că când ei băpili какую-то водку, când Женя dat водку, или не знаю, что они там пили, когда у них оставалось бутылки вот эти вот, и они вдвоем напились. И когда Андрей на трезвую голову мне сказал, что вот, Окса, я ничего не помню, Марьяна начала на меня лезть. А что лезть, я сама не поняла. Клянусь, вот так он мне сказал. Я не могу обманывать тебя, Виктораж. Если бы я тебе не говорил, лучше бы не говорил, да я тебе правду скажу. Cum el a spus, nu ține minte nică, da, o nicio dar ține minte. И ко мне кто-то лез. Понятно. Îți vine să crezi? Nu, Doamne ferește. А когда пришла уже, он уже спал в тачеле. Deci, pentru tine este puțin probabil un astfel de comportament din partea Mariei. Dar nici nu mă gândesc la asta niciodată. Eu, pur și simplu, de-am o cunosc pe Oxana, mai mult ca Mariana. Așa? De-am o... istorie de și nu-i dai crezare orice ar spune. Deloc. Eu îți spun bravo. Nu dai niciodată crezare despre un om
în mod negativ dacă trăiești cu ea, indiferent. Dar cum îți vezi viața pe viitor? Acum, mai ales după acest incident extrem de grav. Crezi că se vor schimba lucrurile? Pentru că Oksana spune că ei îi este frică oarecum să revină acasă, pentru că se teme că se va repeta situația. Nu se ne repete niciodată, noi singuri suntem în șoca mea. Că e viața așa, așa. Tot trebuie tare. Eu nici nu te-am atins, atunci numai cât am luat cuțetul și te-am înșit. Dar eu de tine nu m-am atins deloc. Оксан, как часто Марьяна пьет? Пьет хорошо. Не бойтесь. Ты crezi că nu ai probleme cu alcoolul? Dar cum, ce poți să ne spui despre Оксана? Ea are probleme cu alcoolul. Eu nu pot să vă spun nimic. Eu de des bea ea? Se îmbată des? Câteodată, da. Nu pot spun că pe asta Iana sau așa Iana. Că ne vine mintea la... Înțelegi, sunt oameni feriți. Eu dacă m-a servit o leac mai tare, ni a doua zi, ni râu. Nici să-l văd în ochi. Dar altul... Ca pohmilit. Dacă eu îți cer să nu mai pui mâna pe pahar niciodată, promiți asta în fața toată lumea. Мой муж был пьяный. Все были пьяные. Она что-то сказала, мне не понравилось. Я ей что-то сказала, ей не понравилось. Когда она пришла, она начала мне тыкать. Когда она мне когда затыкнула эту, этот ножик, да не такой ножик, а той. Такой, вот такой. Вот такой. Но, Оксана, все-таки постарайтесь вспомнить, что было причиной того, что ваша невестка напала на вас с ножом. Короче, она сказала, что ну ладно, я немножко тоже ревновала, потому что, как сказать, мы когда были на работе в Татарэште, когда с Андреем, своим мужем, была, и он мне сказал один раз, Оксана, я так хотела эту невесту, ну, вы уже сами понимаете. Я занервничала. Когда Марьяна ей сказала эти слова, она сразу начала орать. Оксана ne-a povestit că nu este prima ceartă cu Marjana. Păi ca tot la vorbiți. Tot când e doza mai mare, atunci îți deschide și fantazia. În această seară vorbim despre un caz ce a avut loc în raionul Strășeni. Soacra a acuzat-o pe viitoarea ei noră că ar fi avut relații intime cu socrul. La aceste învinuiri, tânăra a luat un cuțit și a înjunghiat femeia în burtă. Chiar și așa, atacatoarea se află la moment în libertate și a putut veni la noi în studio ca să povestească ce a provocat-o să recurgă la acest gest extrem. Să o întâmpinăm. Marjana, bună seara! Bună seara! Te-am așteptat aici, în platou, să ne povestești versiunea ta a celor întâmplate. Chiar te rog să ne spui ce ți-aduce aminte din acea zi. Nu stăteam cu soțul în casă și dormeam, a venit de-am Oksana și cu socru, a venit în casă la noi, de-am, era cu ziua cu semănatul. Cum stăteam la masă, de-am Oksana, cum stăteam în pat și îmi spunea foarte multe cuvinte urâte. Te rog să ne spui. Că eu bag cu socru, mă culc, bag ea să culci cu soțul. Și asta nu a fost prima dată când îmi spunea așa cuvinte. Nu a fost prima oară. Nu a fost prima oară. Deci erai cumva moral pregătită de astfel de acuzații. Da, eu de-am, nu că e primul an, adică e de mai mulți ani, de când trăiesc cu dâns, într-o grad, eu de-am mai multe ori am auzit vorbile astea de la dâns. Și atunci ce-a... Odată ne-am mai certat, cum ne-am certat și ne-am bătut o lecuțică. Dar nu a fost așa cauză că să iau cuțitul și... Dar cât de o lecuțică v-ați bătut? Poftim? Marjan, cât de puțin v-ați bătut, cum zici tu, o lecuțică? Nu, așa, ne-am... La să ne facem numai sânge sau... De păr, am apucat pe două de păr. Eu am intrat în casă și le-am dispărțit, zic, și cu... Și ți-am spus, nu te uiți în gură ei. Nu numai o dată ți-am spus. A fost o singură dată? Cu bătaia? Da, cu bătaia n-a prea fost așa multe... O dată sau nu prea multe? O dată, așa că să ne batem, că să ne Marjan, de păr. Atunci tu zici că acuzații ți-a mai lansat. Da. De bătut, v-ați mai bătut. De certat, da. V-ați mai certat. Da. Atunci, cât, de ce
ți-a sărit atât de tare capacul că ai luat cuțitul în mână și ai înjunghiat-o. Și v-am spus că e tot așa vorbe o ținea, că e cu soțul meu, că eu cu tata. Oxana, de unde am luat așa vorbe? Că eu să am relații cu tata. Dar cum e? Că eu n-am omul meu să mă culc cu el. Întreb-mi ei socrul meu. Asta eu deam un șocar, deam. În ce moment ai decis să iei cuțitul în mână? Aceleași cuvinte care le spunea și eu, mi s-a făcut negru în ochi și am luat cuțitul de pe masă și m-am dus și am înșipt. La ce te gândeai atunci? Exact în momentul acela. Aveai gânduri în capul tău? Ce vrei? Nu așa tare că s-a ușit. Nu a fost așa reușal că s-a ușit dânsa. Dar ce ai vrut? Nici nu m-am gândit ca să întâmple așa ceva. Dar ce ai dorit? Să oprești, să nu mai vorbească? Ce ai vrut? Poate și așa ceva s-a fost și... Să ai vrut să faci că se tacă și gata. Da, să da. Speri într-un fel. Poate, da, nu? Da, așa ceva. Așa ceva a fost. Oxana a zis că după ce ai înjunghiat-o și a căzut la podele, i-ai mai tras și câteva picioare. Oxana a fost la podele? Oxana nu a fost la podeală. Oxana, vă spun cum a fost. Oxana nu a pus-o pe pat. Ești de-a în pat. Ia zi-mi, te rog, uite, pe secunde. Bătaia aici. Oxana, uite, eu după aici, de unde am bătaia? Tu ai fost, atunci era omăt. Și nu știi pe ne-ai blat tu. Nu am chicat jos, eu știu. Eu nici nu te-am atins, atunci numai cât am luat cuțetul și te-am înșit. Dar eu de tine nu m-am atins deloc. Hai să-l întrebi pe tata, așa să spui. Tata, să spui și eu. Da, așa să spui, ți-ai să ține. Nu te-ai atins de ea, doar i-ai înfipt un cuțit în burtă. Da, nu m-am înfipt un cuțit. Marian, sună cam aiurea ceea ce spui tu. Nu m-am atins de tine, ți-am înfipt un cuțit în burtă doar. Păi că dacă n-am bătut-o, de pălit n-am pălit. Ce a făcut? Atunci când i-ai înfipt cuțitul în burtă, ce s-a întâmplat mai departe? A căzut? Dacă ei era pe pat, ei era în pat. E în pat era, nu era în cioare, nu era în jos. Nu era în cioare, era în pat. Bine, Mariana, era acolo. Ocupa, deci tu ai alergat până la patul ei și acolo ai înfipt cuțitul. Da, da, nu, că e că așa, e patul și-a de așa și măsuța și de așa, Iana. Și eu numai cum am luat cuțitul, m-am așa tare, m-am... Cred. Dacă jos n-ai fost tu. De câte ori? Victor, eu cred că tu nu în partea aceea te uiți. Noi vorbim de femeia de lângă tine care a înfipt un cuțit într-un om. Dar pe ei poate să pui buchete de care vrei, amor. Dar zici și aia, suhoți. După ce am înfipt o cuțitul... De câte ori ai înfipt cuțitul? Odată numai. După aceea am luat și când am văzut deam că e... Era și negru în ochi, m-am spăriat. Singur m-am spăriat pe mine. Și ce am făcut. Și m-am chicat în șoc. Și am luat și am pus mâna la rană ca să nu-i curgă sângele. Victor a venit și mi-a luat cuțitul de mână și o ieșit afară și l-a ascuns, nu știu, nu l-a ascuns, și a sunat la salvare. Asta a fost din 2 minute cât a sunat la salvare. Și a venit salvare, așa, păi după aceea a venit poliția. Când a venit salvare, eu încă ștem lângă dânsa și îi țineam mâna la rană. Mergi la ambulanță că îi țineam mâna la rană și o să se iasă afară, tăiați și... Să mă scoat afară, să mă liniștesc. Era și poliția atunci venit. Оксан, как часто Мариана пьет? Пьет хорошо, не бойтесь. Я не говорю, что не пью я. Да я пью, да я скажу, да, пьет хорошо. Что я буду обманывать? Постоянно зыла-зы, Оксана. Да откуда я знаю, я в больнице лежу. И... А когда Андрей говорит, что санатоз, канаузы, ты бросает сразу трубку, все. Кто фост остался, Оксана? În altă ieri, când spuse mi ni urât. Dar unde a fost eu în altă ieri? Să dat întrebare. Voi și nu a fost la lucru. Voi și sedeți acasă. Oxana, eu de sâmbătă, dar și duminică, noi am dat smenele. Ultima smenă am dat-o duminică. Noi tot în fiecare săptămână noi am fost la lucru la o loiniță. Și noi e noapte, noi noaptea nu dormim, venim la Deus aș dormi. Andrei, почему не поднимал трубку? Потому что он заходил к вам, он там пил, он говорит, я пью, потому что мне скучно одному. Dar cum să vii să bei cu noi dacă noi venim de la lucru, Oxana? Ești eu sunt proastă, dacă eu am sunat lui. Я же с ним разговаривала. Păi ți-am spus că... Marian, tu crezi că nu ai probleme cu alcoolul? Dar cum, ce poți să ne spui despre Oxana? Ea are probleme cu alcoolul. Eu nu pot să vă spun nimic. Cât de des bea ea? Mariana, tu poți să ne spui asta? Spun că e drept. Se îmbată des? Câteodată, da. Nu pot spun că pe asta Iana sau așa Iana.
Că ne vine mintea la... Înțelegi? Sunt oameni feriți. Eu dacă m-am servit o leac mai tare, nici a doua zi, nici rău. Nici să-l văd în ochi. Dar altul... Cohmilit. Colegii mei au ajuns în satul Sipoteni, Călăraș, Baștina Oxanei. Și au reușit să vorbească cu o vecină de-a bunicii sale. Iată cine a povestit această femeie despre eroina noastră. An trecut a venit aici, într-o stare de ebrietate. Posibil că folosește și ierburi careva. Se jăluia, cum? Pe viața ei. Că nu are pe nimeni, că nu are casă, că nu are masă, că nu are... I-am făcut noi ce am făcut și gata, mai mult n-am putut să ajutăm cu nimic și a dispărut. Ea trăiește, mi-a spus că trăiește în Strășeni. Eu v-am spus că eu a trăit într-o familie foarte rea, o familie vulnerabilă, o familie cu membri care dintrânșii poate erau și hoți, și bețivani, și narcomani, și atât. Ea nu a văzut lucruri frumoase, eu a trăit la casă de copii și... Cred că viața a făcut-o să ajungă unde a ajuns. Altceva nu vă pot spune nimic. Iată o părere. Apropo, această vecină este și un medic în satul respectiv. Voi știați? Voi știați despre asta? Pe o oameni sunt narcoci. Dar și ceva nu știu. N-am auzit. Eu cu narcoci am făcut nică. Narcocii. Tu ești dealer, bătă. Когда я занималась этими наркотиками? Что спус ому один сад латини? Господи, помни. Ну, спус для ной один махал. Да, бене, Виктор, а спус, да, а спус, что бануеште, но а спус, что не аппарат консум. Adică nu, nu a spus așa ceva. Dar ei nu сказала, что я занималась наркотиками. Poate consume și narcotici. Da, dacă om are așa, înseamnă că... Dar asta nu înseamnă că și eu pe tine pot să spun ceva. Просто это было мнение, да? Она просто думала. Вы знаете, кто она такая, кстати? Та женщина, которую только что мы услышали. Не знаю. Соседка вашей бабушки. У вас была бабушка, правда? Бабушка, да. Но вы все-таки выросли в детдоме, да, Оксан? Бабушка у меня была, да, ее звали Оля, она умерла. Кто-то из родственников у вас еще остался? Нет, у меня папа, все умерли, сестра, брат, все. А вы говорили раньше, что у вас были какие-то родственники, но вы боитесь к ним вообще идти, потому что вот они там как раз... Там я не могу жить, не могу. Там кяры наркоманы, там бандиты. Я там не могу жить. Так если туда пойду, я все... там могут вообще кяры вообще в том доме жить. Виктор, вы ощущаете, в чьей ситуации есть Оксана? Да, что еще ворона может? Мариан. Я не могу на унику повести, как я три копей. Шидин Спотень, я так знаю. Шидин Спотень. Три копии? Да, три копии. Оксана, у вас есть дети? Да. А что с ними, где они? А где мне жить? А где что мне с вашими детей оставлять? А где ваши дети сейчас, Оксана? С Чернёвыми. А с кем они? Они сами меня забрали. Кто забрал у вас детей? Ну, штаты. Государство? Потому что вы не могли о них заботиться? Потому что они знали, что в том доме невозможно жить. И сейчас где ваши дети? В Кишиневе, в интернате. Да не знаю лично, где они. А давно вы их не видели? Давно их не вижу уже. Как давно, Оксан? Вы даже не можете вспомнить, сколько вы не видели собственных детей, Оксан? Угу. Mariana, spune-mi, te rog, tu zici că după ce ai înjunghiat-o pe Oxana, ți-a revenit, da. Ai înțeles că ai făcut o mare, o greșeală. Mare... greșeală. Sau nu? Sau crezi că totuși ea este vinovată? Nu, eu m-am socotit, eu sunt că am făcut o greșeală și am picat în șoc. Eu mă căiesc acum și am făcut eu. Ce-ai făcut după asta? Uite, a luat-o salvarea mai departe. Ai fost să o vizitezi la spital? Adăuza m-am dus cu minisara și am luat poliția la dânsii. Mi-a dat drumul acasă, o să mâine, adică adăuza să mă duc să-i dau lui Oxana buletinul, să-i trebuie acolo să o înregistreze. Și m-am dus la dânsa, chiar și astăzi am fost la dânsa. M-am dus, i-am dus o agarat de apă mineral, i-am dus să... nici pe ce, i-am dus să...
Fire a cumpărat astăzi. Doar tata astăzi? Dădem, astăzi. Primele trei zile tot așa am adus. Zile tata dus, mă dușiem. Dar e, tata o sună pe dânsa, că i-am dat și telefon, zic, ca să știi ceva legătură, dacă să ai nevoie ceva. Andrei, că dacă vii, vin fără Mariana. Da, una, două, eu să, mă duc, să nu mă duc eu la dânsa să o vizitez, dar să duc numai tata. Și asta e la mine cum, adică da, să mă duc cu deasâlă? Tatăl, adică tatăl socru? Socru, da, socru, da. Dar e absolut normal. Totuși, nu te supăra, dar tu ai înjunghiat-o și cred că înțeles, e justat. Nu, înțeles, eu tot am înțeles de asta, eu vroiam să mă duc. Dar apropo de tatăl socru, dacă tot ai pomenit de el, el cum vede toată această situație? Ce crede el despre noi tot ce se întâmplă? Noi tăți suntem în șoc. Situația cum tăți, o vede? Tata și noi tăți suntem în șoc pentru așa ceva. Socrul tău te învinuiește tata de a spus atentat asupra... Mă vinuiești tata așa și el, spus, dar a spus... Lepeți fumat și băuturul, băutura și viaca, dacă nu... Dar spune-mi, te rog, Victor, ceea ce spui tu cumva mă șochează. Deci femeia asta a fost înjunghiată în burtă, a suferit o operație extrem de complicată. Eu, da, a revenit din lumea cealaltă, practic. Deci era riscul ca ea să moară. Voi înțelegeți ce înseamnă asta? Înțelegem. Și taică tu, pe lângă compasiune, cumva, pe lângă grijă, încă o mai condiționează că ea la spital ar putea să nu se întoarcă acasă? Nu, eu spus. Tocmai asta ai zis. Cum? Deci dacă nu lepezi băutul și fumatul, nu mai e ce-o căuta. Adică să nu fumezi și să nu bei, să vii acasă, în urmă, ca să înțeleagă. Și faci și băutura și tăti... E vă toți nehoroși. Cum vedeți voi conviețuirea voastră pe viitor? Dacă s-a ajuns la cuțite... Alte reguli și gata. Mariana, tu crezi că data viitoare, când Oxana te va învinui de altceva, tu o să te poți abține? Da, eu de-am nici nu mă mai potrăgesc în gura ei, Dumnezeu cu dânsa și Dumnezeu cu mine și gata. Dar ai zis că ai mai auzit acele acuzații și până acest incident și totuși s-a ajuns să pui mâna pe cuțit și să o ataci. De-amă nu-mi mai trebuie, știi nimic de la dânsa. Oșeta, a venit de la spitalul sănătoasă, dar doamne, să vin și iris, și sănătoasă, vii acasă sănătoasă, lasă-l să șadă în cuibuie, eu în cuibul meu și cât gata. De sigură poate fi Oxana acum în propria ei casă că tu nu o vei ataca la următoarea ei... Eu și sunt sigur ca să fiu tot bine. Nu te uiți în gura la nimeni. Nu mă uit în gura, da, cum spune și Victor, nu mă mai uit în gura la nimeni și gata. Și să uiți de cuțetele din... Mariana, din câte se pare, tu te căiești și îți pare foarte rău. Dar zi-mi, te rog, ai încercat să-ți ceri iertare de la Oxana? Eu chiar și azi am întrebat Oxana, zic că... Ce ai de gând să faci mai departe? Să cai să mă ierți, nu mă ierți. O să casă din acasă și azi vorbim. Eu nu-mi dă rezultatul. Poate dar mai prima încerci? Zi a spus că... Zic, Oxana, pe mine azi mă mănânci pușcăria. Zic că te rog să mă ierți. Așa că dacă se întâmplă iară. Nu se mai întâmplă, Oxana. Eu ar să am mâna, vorghez. Mariana, poate mai încerci acum chiar în acest platou și poate vei reuși? Ai vrea să mai încerci odată? Da, eu... Oxana, uite că stai de plume și te rog frumos, iartă-mă. N-am să mai întâmple. Îți promit, îți jur. Dacă eu îți cer să nu mai pui mâna pe pahar niciodată, promiți asta în fața toată lumea și Oxanei? Da, promit. Că nu mai pui niciodată mâna pe pahar? Promit. Uite, dacă asta o să promiți, eu cred că Oxana poate să aibă o credibilitate. Pentru că vorbele a fost și înainte. Vulnerabilitatea ta care a fost în momentul respectiv, ceea ce ai făcut tu și nu știi de ce se întâmplă, tocmai se ascunde în paharul care ai băut. Dacă nu era paharul ăsta, și norocul vostru e bărbatul care stă aici alături de voi, Victor. Mi-mi pare bine că există el între voi, cât de cât echilibrat. Dar dacă voi amândouă lăsați băutură, eu cred că se voi schimba radical multe dintre lucruri deocamdată. Nu știu cât de norocos ești tu, Victor, ca să locuiești într-o curte cu două femei care răbdare și geloase sunt, dar și mai consumă alcool. Vreau să conștientizez faptul că
Alcoolismul la femeie este o adicție destul de serioasă, o boală destul de serioasă, greu tratabilă. De aceea, cu cât mai devreme o să începeți să vă reabilitați din punct de vedere moral și din punct de vedere al consumului de alcool, cred că lucrurile vor evolua bine în familia voastră. Noi avem astăzi un, poate cel mai dureros exemplu în ce poate transforma alcoolul un om. Și nu contează că bei în fiecare zi, pentru că există oameni care consumă în fiecare zi și n-ar face rău la o pisică. Există unul care e suficient să bea un pahar în plus. Dar în cazurile astea mai bine renunț cu totul, pentru că eu nu știu dacă o lecție mai importantă de viață puteți să mai primiți. Doamne ferește! Оксан, я вам дала немножечко времени. Вот Марианна к вам подошла, попросила прощения. Вы готовы ее простить? Скажите, как есть, то, что вы чувствуете. Мы не настаиваем. Я боюсь. В начале передачи вы сказали, что вот именно я из-за страха... Я подумаю, очень хорошо подумаю, пойду домой. Мы там еще будем разговаривать насчет этой темы. Знаешь, чтобы мне легче очень сильно. Мне сейчас не могу разговаривать. И потом я посмотрю. В начале передачи вы сказали, что вы хотите, чтобы ее закрыли. Да, я хотела ее, да, когда она начала здесь мне плакать, чуть-чуть, как сказать, да. Но все равно надо думать очень хорошо, потому что я не знаю, что будет. А вы думаете, вам дома будет легче принять это решение? Я еще подумаю. Да, не знаю. Это убийство почти. Eu vreau pe dumneavoastră, doamna Albu, să vă întreb în cazul acesta, ce riscă Mariana? Și probabil că ne-a apărut tuturor întrebarea cum de este posibil că se află în libertate și cum vedeți, atacatoarea stă chiar lângă victimă. Inițial este stranie aceasta, fiindcă victima lângă agresor nu ar trebui să stea, mai mult ca atât. Nu cunoaștem dacă urmărirea penală este finisată, dar dacă a avut loc în 14 ianuarie, consider că încă dosarul nu este trimis în judecată, respectiv ele două nu ar trebui să se întâlnească, nu ar trebui să ducă tratative sau să influențeze părerea victimei. Faptul că Mariana este la libertate, posibil că depinde cum au fost calificate acțiunile ei. Aici, dumneavoastră, cum ați califica iată, toată această poveste? Sub ce articol ar fi cel mai bine plasată? Vătămarea periculoasă pentru viață în stare de afect, fiindcă dacă au fost audiați martorii și toți spun că ea era în șoc, era provocată, deci mai mult posibil sunt aceste elemente de ale componenței acestei de infracțiuni. Haideți să întrebăm pe Mariana. Tu ai fost interogată de poliție, nu? Atunci când da, au venit la fața locului. Da, am fost în seara și am luat poliția. Ce ți-au spus? Nu, tot m-am întrebat ce s-a întâmplat și la ce și gata. Te-au lăsat acasă? Nu te-au dus nicăieri? Nu, numai acolo, Iana, m-au luat la dâns și la secții, m-au plimbat într-un cabinet al unui scrieri, am niște foi, mă pus am mai înscălit și ne-a dat drumul acasă. Ce ai înscălit? Spune-mi, te rog, ce ai înscălit? Că și au scris că ei mă întrebau pe mine cât de, cum s-a întâmplat și cum s-a întâmplat, de la cine a luat și cum. Deci depozițiile, da? Mărturiile. Ați fost, ați fost asistată de avocat? Nu, avocat n-am avut. Ar părea ca și un material simplu de investigare ca mai apoi să decide va fi un dosar penal sau nu. Din câte știm noi, dosarul încă nu a fost intentat. Și frumos. Nu vi se pare... Nu, ei trebuiau să se autosesizeze. Dacă a venit salvarea în astfel de situații, medicul este obligatoriu să cheme poliția. Poliția obligatoriu să intenteze dosar, să investigheze acțiunile agresoare. Poliția nici la două minute era după ambulanță.
Deci a fost păi poliția, da. Medicul a chemat. Posibil Mariana, că de atunci au trecut două săptămâni. Da, de atunci au trecut mai mult de două săptămâni, chiar. Nu m-a chemat nimeni, nu mi-a trimis. Niciodată. Deci atunci prima și ultima dată te-ai întâlnit cu polițiștii. Da. Legea și procedura spune altfel de ceea ce avem astăzi. Nu că am ceva personal cu tine, Mariana, dar tu trebuiai să fii acum urmărită într-un dosar penal și nu alături de Oxana. Mai mult poate dacă era un dosar penal și erai la libertate și te vede acuzatorul de stat alături de Oxana, deci se schimbă măsura preventivă în cea de arest pentru a nu influența ancheta. Dar noi nici nu avem anchetă. Cel puțin noi nu am încălcat nicio lege, doamnă jurist. Ați văzut, atât timp cât nu există niciun fel de restricție, eroinele noastre se pot afla la noi astăzi în studio pe aceeași canapea. Evident că dacă era un dosar penal, dumneavoastră cunoștea despre acest moment. Dar la modul practic, credeți că atacatoarea prezintă un pericol pentru victima ei astăzi? Chiar și dacă au avut careva conflicte, în continuare nu este un pericol, în continuare. Dar ea trebuie să aibă o răspundere pentru acțiunile comise. Ați pomenit de acel articol. Ce pedeapsă presupune el? Sunt trei forme de pedeapsă: amendă, muncă neremunerată și închisoare. Amenda de la 27.500 lei până la 42.000, munca neremunerată în folosul comunității de la 180 de ore până la 240 și închisoare până la 3 ani. Atunci când situația care o avem astăzi, ea se căiește, ajută, deci foarte multe șanse avem ca să primească o amendă minimă sau dacă circumstanțele de alcool sunt niște circumstanțe agravante, poate să primească închisoare condiționată. Ce înseamnă? Adică nu va fi închisă, dar va fi suspendată această pedeapsă. Mariana, ultimul cuvânt îți aparține ție în această emisiune. Gata, liniștește. Mariana, spune-mi, te rog, liniștește-te, te rog. Dacă tu ai fi în locul Oxanei, crezi că ai găsit puteri să te ierți? Eu aș ierta-o. Dacă vrea să mă ierte, nu știu. Eu mi-am cerut scuză și mi-am cerut încă de mii și de mii de ori, îmi cer scuză în fața ei. Că am greșit și îmi pare rău. Aici încheiem. Liniște și pace vă doresc. Să aveți pe cei dragi mereu alături.